Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Mare deranj la Kiev, pentru că Zelensky a semnat un decret după ce Rada ucraineană, Parlamentul ucrainean, a votat cu peste 200 de voturi niște proiecte de restrângere a activității. De fapt, au fost văzute de către societatea civilă niște proiecte de împiedicare a DNA-ului ucrainean și a parchetului anticorupție ucrainean, pentru că ei au două astfel de instituții care se ocupau de aproape 10 ani cu investigarea dosarelor politicienilor și ale marilor acte de corupție din Ucraina, un fel de DNA al Ucrainei și un parchet anticorupție. Și acest lucru dă apă la moară propagandiștilor ruși. Ieri deja vedeam mare zâzanie și la mine atât pe blog cât și pe pagina de YouTube, pe pagina de Facebook, pe toate site-urile unde eu public informații despre războiul din Ucraina. Mă întreba lumea: Vasile, dar totuși acum nu zici nimic despre ceea ce se întâmplă de fapt în Ucraina. Era o chestie la început, pentru că ieșiseră acum 2 seri destul de puțini oameni. Este vorba despre 22 iulie, când s-a întâmplat această acțiune, această semnare a decretului, cât și votul Radei Supreme ucrainene. Dar iată că ieri seara au fost din nou proteste mult mai mari, aproximativ 9.000 de oameni au ieșit în stradă și, din păcate, așa cum vă spuneam, acest lucru dă apă la moară propagandiștilor ruși și este o divizare foarte mare în momentul de față în societatea ucraineană. Mulți au decis să nu mai susțină pe Zelensky, inclusiv am văzut și vom vedea în materialul de astăzi reacții din prima linie a frontului. Sunt întrebați soldații ucraineni, militarii ucraineni, dacă sunt de acord cu așa ceva. Bineînțeles că nu sunt. Marea lor majoritate au participat și la protestele Euromaidan din 2014, 2013-2014. Deci este un lucru negativ de care profită de asemenea și idioții utili ai Kremlinului, pentru că, așa cum vom vedea, o congresmenă celebră minte că protestele de la Kiev au loc din cauza refuzului lui Zelensky de a încheia un acord cu Rusia, când de fapt este cu totul și cu totul altceva. Este vorba despre o congresmenă fană, republicană fană Donald Krasnov Trump, bineînțeles. Celelalte subiecte principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Uniunea Europeană avertizează Ucraina cu privire la noua lege care ar putea submina cele două agenții anticorupție ucrainene; proteste în Ucraina față de proiectul de lege privind NABU și SAP. NABU este National Anti-Corruption Bureau of Ukraine, adică DNA-ul mai pe românește, și SAP-ul este parchetul anticorupție ucrainean. Și, bineînțeles, discutăm și avem și vești bune. Dronele ucrainene au atacat un depozit de petrol de lângă Sochi. La Istanbul a fost un acord între Ucraina și Rusia pentru un schimb de peste 1200 de prizonieri. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și ale analiștilor Deep State. Așadar, dragii mei, iată zâzania. O congresmenă americană celebră minte că protestele de la Kiev au loc din cauza refuzului lui Zelensky de a încheia un acord cu Rusia. Tocmai acest lucru este periculos pentru Ucraina, că sunt tot felul de astfel de idioți utili, sau poate nu sunt idioți utili, poate chiar sunt în slujba spionajului rusesc, această susținătoare de lungă durată a lui Donald Krasnov Trump, cunoscută pentru răspândirea teoriilor conspirației și a declarațiilor anti-ucrainene. Congresmena americană Marjorie Taylor Greene a declarat că protestele de la Kiev au loc, se pare, pentru că președintele Zelensky refuză să încheie un acord de pace cu Rusia. Și vedem pe rețeaua X această postare a lui
Marjorie, America must stop funding and sending weapons. Adică vrea să spună că America ar trebui să oprească trimiterea și finanțarea de arme pentru Ucraina. Miercuri, Congresmena a distribuit o înregistrare video de la un protest împotriva restricționării independenței NABU și SAP la Kiev. Am explicat cele două parchete anticorupție ucrainene. I-a adăugat legenda: protestele în masă au izbucnit la Kiev împotriva președintelui Zelensky, deoarece este un dictator și refuză să încheie un acord de pace și să pună capăt războiului. Bravo, ucraineni! Scoateți-l din funcție, iar America trebuie să înceteze finanțarea și furnizarea de arme. În același timp, ea nu a menționat în niciun fel adevăratul motiv pentru protestele de la Kiev și din alte orașe ale Ucrainei, adoptarea de către Parlament și semnarea de către președinte a legii 12.414 cu modificări la codul de procedură penală, conform căreia NABU și SAP devin dependente de deciziile procurorului general. Un fel de ordonanța 13, să zicem așa, chit că nu prea pușcă, dar ca idee, să ne facem o idee ce a scos pe ucraineni în stradă. La orele 1 dimineața, pe 24 iulie, ora Kievului, postarea lui Taylor Green avea peste 78.000 de aprecieri inimioare, dar și 8.000 de comentarii, multe dintre ele indicând direct minciunile sale. Cu toate acestea, congresmena nu se grăbește să corecteze dezinformarea. În total, pagina sa are o audiență de aproape 5 milioane de cititori. Deci, ceea ce vă spuneam, acest lucru este foarte, foarte periculos pentru Ucraina. Și acum trecem la să vedem de fapt despre ce este vorba. În propoziție cu această lege, Uniunea Europeană avertizează Ucraina cu privire la noua lege care ar putea submina agențiile anticorupție ucrainene. Vedem votul despre care vă vorbeam: 263 din cei 324 de deputați, de parlamentari, să zicem, ai Radei Supreme. Uniunea Europeană și-a exprimat îngrijorarea cu privire la acțiunile recente ale Ucrainei în ceea ce privește instituțiile sale anticorupție, Biroul Național Anticorupție și Parchetul Specializat Anticorupție, așa cum a declarat purtătorul de cuvânt al Comisiei Europene, Guillaume Mercy, pe data de 22 iulie. Aceste instituții anticorupție sunt cruciale pentru agenda de reformă a Ucrainei și trebuie să funcționeze independent pentru a combate corupția și a menține încrederea publicului, a declarat Mercy. Comisia Europeană a subliniat că Uniunea Europeană oferă sprijin financiar semnificativ Ucrainei, cu condiția realizării de progrese în domeniul transparenței, reformei judiciare și guvernării democratice, relatează Ukrainska Pravda, adevărul ucrainean. Mercy a subliniat de asemenea pentru aderarea Ucrainei la Uniunea Europeană este necesar să existe o capacitate puternică de combatere a corupției și de asigurare a rezilienței instituționale. Uniunea Europeană va continua să monitorizeze situația și să sprijine Ucraina în respectarea statului de drept. În ciuda îngrijorărilor legate de acțiunile recente ale guvernului Ucrainei cu privire la NABU și SAP, Uniunea Europeană a confirmat că nu are în vedere încetarea sprijinului financiar acordat Ucrainei în ceea ce privește NABU și SAP, așa cum s-a relatat pe 22 iulie. Purtătorul de cuvânt al Comisiei Europene, Guillaume Martin, a răspuns unei solicitări din partea publicației European Pravda, adevărul ucrainean, declarând în prezent această problemă nu este discutată. El a clarificat în continuare că, deși există mai multe niveluri decizionale și mecanisme de supraveghere pentru asistență financiară acordată Ucrainei, nu se așteaptă ca aceste garanții să fie activate în această etapă. Există mecanisme preventive, dar vom vedea dacă vom ajunge vreodată în acel punct, a adăugat Martin, întărind angajamentul Uniunii Europene de a sprijini Ucraina în contextul reformelor și provocărilor cu care se confruntă aceasta în curs de desfășurare. Bun, să vedem și ce spune presa ucraineană.
și ne referim aici la principala sursă de informații pe care o folosesc în fiecare zi, Adevărul Ucrainean, Ukrainska Pravda, care spune că protestele din Ucraina față de proiectul de lege privind NABU și SAP sunt în dezvoltare în continuare, deci cresc. În seara zilei de 23 iulie, în diferite orașe din Ucraina au avut loc proteste din cauza proiectului de lege 12.414, care limitează puterile NABU și SAP. Președintele a semnat acest decret cu o zi înainte. Oamenii au început să se adune în Nicolaiv, Cernigău, Kremenciuc, Cernăuți, Nipru, Zaporojie, iar la Kiev acțiunea de la Teatru Ivan Franco a fost anunțată pentru orele 20. Potrivit cotidianului Suspâlne, în total evenimentele au fost anunțate în cel puțin 17 orașe. Și vedem aici imagini de la aceste proteste, să trecem pe partea asta la altă, ca să putem să vedem aceste imagini. Da, sunt niște proteste în desfășurare în Ucraina. Vedem când se înserează, chiar s-au înmulțit numărul protestatarilor și da, iată, sunt deja spre seară destul de mulți. Opa. Da, sunt câteva bii, se vede clar. Din păcate, asta este o gafă foarte mare pe care Zelenski și clasa politică din Ucraina au făcut-o, după părerea mea, pentru că știți foarte bine, eu sunt un om franc, încerc să fiu cât mai echidistant. Este o greșeală care ar putea să coste foarte mult Ucraina și nu doar Ucraina, ci și estul Europei, dacă Ucraina se va destabiliza din aceste motive și vedem că ucrainenii au și niște marșuri. Ucraina nu este Rusia. Da? Ucraina nu este Rusia, este o aluzie la faptul că Rusia este o corupție foarte, foarte mare și că Ucraina, pentru acesta a fost motivul Maidanului, din cauza corupției care sufoca statul ucrainean acum mai bine de 10 ani. Oamenii au ieșit în stradă vrând un viitor alături de Occident, alături de Uniunea Europeană. Iată că acest lucru, din păcate, pentru că eu știți foarte bine că l-am apreciat și în continuare îl apreciez pe Zelenski pentru lucrurile bune pe care le-a făcut, tocmai de aceea nu pot să stau indiferent și impasibil la aceste gafe, nu știu dacă sunt gafe sau sunt lucruri intenționate. În orice caz, greșeli majore, capitale. Ulterior, Suspâlne, citând poliția, a relatat că peste 9.000 de persoane au ieșit la protest împotriva legii la Kiev pe data de 23 iulie. Mitingul a durat până târziu în noapte. Și haideți să vedem ce zic și soldații din prima linie a frontului. O greșeală fatală, spun soldații ucraineni, care critică represiunea anticorupție a lui Zelenski. Nasol. Chiar și pentru soldații ucraineni implicați într-un război brutal la sute de kilometri de capitală, decizia președintelui Zelenski de a demonta infrastructura anticorupție a țării, construită în ultimul deceniu, a fost o lovitură. În seara zilei de 23 iulie, Zelenski a semnat un proiect de lege controversat care distruge independența Biroului Național Anticorupție și a Parchetului Special Anticorupție, în contextul în care marile orașe ucrainene au apărut niște proteste destul de mari care îl avertizau împotriva acestei decizii. Proteste care erau în data de 22 iulie. Da? Cu toate aceste proteste, în 23 iulie, Zelenski a decis să facă invers decât trebuia să facă. Atenție! Pentru că moral era să respingă acest proiect de lege. Să retrimită în Rada ucraineană pentru modificări. Proiectul de lege, adoptat de Parlament cu câteva ore înainte și neobișnuit de repede, ar subordona cele două instituții majore anticorupție
atât DNA-ul ucrainean, SAP-ul, cât și parchetul anticorupție care este nominalizat de către președinte. Parlamentarii și activiștii opoziției au avertizat că acest lucru ar împiedica capacitatea agențiilor de a investiga oficial de rang înalt, fără aprobarea prezidențială. Cred că guvernul lui Zelensky și-a arătat din nou adevărata față pe care o vedem din 2019, a declarat pentru Kyiv Independent, un operator de drone în vârstă de 32 de ani care folosește indicativul arhitect. Dar doar că războiul ne-a schimbat atenția, ne-a modificat atenția. Pentru arhitect și mai mulți soldați ucraineni care își amintesc viu de Revoluția Euromaidan 2013-2014, care l-a înlăturat de la putere pe fostul președinte pro-rus Victor Ianucovici și a adus reforme pro-occidentale, inclusiv înființarea NABU și SAP, un an mai târziu. Ceea ce s-a întâmplat pe 22 iulie a fost prea familiar. Arhitect era student pe atunci și organiza proteste în orașul său natal Lviv, din vestul țării, în timp ce unii soldați au susținut că cele două agenții nu au avut niciodată o autonomie reală în practică pentru a investiga înalți oficiali din cauza presiunilor de sus. Criticii spun că măsura lui Zelensky a distrus în esență lupta Ucrainei împotriva corupției și a obstrucționat speranțele țării de integrare în Uniunea Europeană în viitor. Reacționând la indignarea publică crescândă după ce mii de ucraineni au ieșit în stradă pe 23 iulie, Zelensky și-a susținut decizia, spunând că aceasta era necesară pentru a curăța influența rusă. Dimpotrivă, nenea Zelensky, Ucraina nu este Rusia, așa s-a strigat în acel marș pe care l-am văzut mai înainte. Adică nu poți face chestii de genul acesta în Ucraina pentru că lumea iese în stradă și veți vedea că dacă această lege nu este dată, nu cei care au promulgat-o și președintele Zelensky care a semnat decretul de promulgare a acestei legi, oamenii vor ieși din nou în stradă, așa cum au ieșit în România. Am ieșit cu toții, cei care am crezut în democrație și în independența justiției, în 2016, la finalul anului 2016 și începutul lui 2017, după care au fost proteste până în 2018, dacă vă aduceți bine aminte, și în 20 ianuarie, coloane către București. Am fost unul dintre cei care am organizat aceste proteste atât în Oradea cât și în țară. După care a fost 10 augustul în 2018, în care s-a văzut foarte bine că exista o opoziție foarte mare la ceea ce se întâmpla, ceea ce încerca PSD-ul să facă. Nu mai insist, o să vă las link în comentarii pentru că, din păcate, este trist ceea ce se întâmplă în Ucraina și eu sper ca acest președinte pe care mulți l-am apreciat să revină la matca democrației și să dea din nou independență sistemului anticorupție ucrainean. Trecem și la niște vești mai bune. Dronele ucrainene au atacat un depozit de petrol de lângă Sochi. Pe teritoriul Federației Ruse, la Sirius, în apropierea orașului Sochi, din regiunea Krasnodar a Federației Ruse, drone ucrainene au lovit un depozit de petrol. A avut loc un atac asupra depozitului de petrol de pe strada Tavricescaia. Vă rog să vă abțineți de la a conduce sau a merge pe jos în acea zonă. Voi raporta incidentele importante. Deci e un incendiu mare acolo. Anterior, șeful teritoriului federal a raportat despre activitatea apărării aeriene. Ulterior, el a menționat că amenințarea unui atac cu drone persistă. Potrivit RIA Novosti, la Sochi s-au auzit noaptea sunete a cel puțin 5 explozii. Sirius este o așezare de tip urban din regiunea Krasnodar. Primul teritoriu federal din Rusia a aparținut orașului Sochi până la adoptarea noii carte a orașului, cea mai sudică așezare a regiunii Krasnodar și a întregului district federal de sud. Vă țin la curent cu
pagubele, sperăm să existe și pagube, pentru că în această imagine vedem niște ciuperci de fum. La Istanbul, Ucraina și Rusia au fost de acord să facă schimb de peste 1200 de prizonieri, spune Umerov și Medinsky. Umerov este șeful delegației ucrainene, iar Vladimir Medinsky este șeful delegației rusești, care au anunțat un acord de a peste 1200 de prizonieri, schimb a peste 1200 de prizonieri de fiecare parte. În primul rând, acordul nostru și rezultatul acestei acțiuni umanitare este de peste 1200 de persoane. Acestea vor fi schimburi care vor fi implementate de către colegii noștri și vom continua schimburile noastre ulterioare, spune Umerov. În același timp, un membru al delegației ucrainene, Serghei Kislytsa, a clarificat că problema este legată de returnarea prizonierilor de război, în timp ce civilii și copiii trebuie returnați. Aceștia nu sunt incluși în schimburi. Continuând schimbul de prizonieri de război, am convenit ca în viitorul apropiat să se efectueze un schimb de cel puțin încă 1200 de prizonieri de război de fiecare parte. Șeful delegației ruse a mai declarat că Federația Rusă s-a oferit să transfere un număr mai mare de prizonieri de război în Ucraina. Dacă îi găsesc pe oamenii noștri, atunci numărul va fi mai mare, a spus el. Medinsky a mai declarat că Rusia s-a oferit să predea Ucrainei încă 3000 de cadavre ale unor militari ucraineni decedați. În plus, potrivit acestuia, Rusia a propus ca Kievul să ia în considerare problema declarării unor încetări ale focului scurte de 24-48 de ore pentru a recupera răniții și cadavrele combatanților. În același timp, purtător de cuvânt al Ministerului de Externe al Ucrainei a declarat că în timpul celei de-a treia rundă de negocieri, atmosfera a fost oarecum diferită față de întâlnirile anterioare. Au fost mai puține emoții, mai puține părți lirice și o conversație mai constructivă și mai calmă, spune acesta. De asemenea, el a subliniat că propunerea Federației Ruse privind perioadele scurte de încetare a focului pe anumite secțiuni ale frontului nu este nouă și a fost exprimată în special la ultima întâlnire de la Istanbul. El a menționat că acesta nu poate fi numit un armistițiu real. Bun, hai să trecem la ziua 1247 a războiului din Ucraina, să vedem ce pierderi au avut rușii în ultimele 24 de ore, la data de 24 iulie. 1050 de militari, 5 tancuri, 10 vehicule blindate de luptă, 24 de piese de artilerie și vedem aici lista cu pierderile rusești la această dată, atât actualizate, în paranteză, în ultimele 24 de ore, cât și pierderile de la începutul invaziei până în acest moment. Rușii au ajuns la o cifră foarte mare de 1.046.270 de militari. Trecem la hărți. Hărțile celor de la Deep State pentru a vedea dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore, din 22 până în 23. Și începem cu partea de sud, cu zona Zaporojie și Herson, unde vedem că în aceste două locuri n-au existat modificări ale frontului. Dând un ochi și pe zona Niprului, ne bucurăm să vedem că, așa cum se poate observa în această imagine, în Nipru nu au existat de asemenea avansuri rusești, dar dacă dăm un ochi mai la nord de Pokrovsk, vedem în această pungă, la nord de Pokrovsk, vedem că rușii, din păcate, au capturat o nouă zonă, o zonă pe care eu o estimez undeva la 7-8 km pătrați, poate până în 10 maxim km pătrați la vest de Mârne. Din păcate, rușii avansează în această zonă și în acest context, dacă avansul continuă, în cel mult o lună, rușii vor fi la porțile Pokrovskului,
poate chiar mai repede, dar să nu anticipăm și să sperăm că nu se va întâmpla așa. Ceasov iar vedem în această imagine că este fără dezvoltare ale fronturilor și vedem că în data de 22 spre 23 ucrainenii dimpotrivă au reușit o contraofensivă în această zonă care era capturată, așa cum se vede, de ruși în 22, ucrainenii reușind un contraatac, hai să nu-i spunem contraofensivă, pentru că este mai degrabă un contraatac, și au reușit de asemenea și ei să elibereze aproximativ 10 km pătrați, așa cum se poate vedea în această imagine. Ceea ce face ca evoluția fronturilor în această zonă să fie 1 la 1 în acest moment. De asemenea, rușii au reușit un avans în Zelenihai, un avans către Zelenihai, un avans minor de aproximativ 2 km pătrați, dacă ar fi să îl cuantificăm vizual. Dacă ne îndreptăm atenția către Kupiansk, vedem că frontul este stabil, de asemenea și în zona Vovceanskului, iar în zona Sumă, în regiunea Sumă, dăm un ochi și aici să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor și observăm că nu. Trecem pe repede înainte la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 23 iulie în viziunea analiștilor Institutul pentru Studiul Războiului cu principalele informații, știri. Rusia folosește ca armă protestele interne continue din Ucraina pentru a intensifica retorica menită să submineze legitimitatea Ucrainei și să descurajeze sprijinul occidental. Tocmai ceea ce vă spuneam eu la începutul acestui videoclip, acestui material, că dă apă la moară propagandiștilor Kremlinului, idioților utili ai Kremlinului și tuturor celor care propovăduiesc moartea Ucrainei și inexistența Ucrainei ca stat de-a lungul timpului. Protestele ucrainene în curs de desfășurare nu sunt în mod evident demonstrații antirăzboi, dar comentatorii ruși încearcă să le prezinte drept proteste împotriva efortului de război al lui Zelensky și al Ucrainei pentru a obține efecte informative care să genereze beneficii pentru forțele ruse de pe câmpul de luptă. Delegația ucraineană și rusă s-au întâlnit pe 23 iulie la Istanbul pentru a treia rundă de negocieri bilaterale și știm ceea ce s-a întâmplat. Rezultatul, schimbul a peste 1200 de prizonieri și 3000 de repatriere a 3000 de cadavre. Oficialii Kremlinului continuă să submineze procesul de negocieri, reiterând în același timp angajamentul Rusiei de a-și atinge obiectivele inițiale de război. Rusia continuă să își diversifice și să își consolideze aparatul de securitate în efortul de a centraliza puterea de stat într-un mod în care va agrava abuzul deja sistematic asupra prizonierilor de război și al civililor ucraineni din Rusia și din Ucraina ocupată. Și avem în această imagine hărțile Institutului la data de 23 iulie cu regiunea Sumă, Kharkiv, Svatove Kremina, Lugansk, Donetsk, Ceasov Iar, sud-vestul Toretskului, Pokrovsk, Kamianske, Zaporojie și Herson. Și înainte de a încheia, vreau să vă reamintesc că ceea ce s-a întâmplat acum în Ucraina și ceea ce se întâmplă în aceste momente demonstrează clar că, indiferent cât de mult bine faci, indiferent cât de democratic ești, dacă ai derapaje și există o societate civilă sănătoasă, cum este cea din Ucraina, oamenii nu trec cu vederea pentru că tu ești Zelensky sau că ești marele erou, că n-ai dormit cu nopțile de grija Ucrainei, că ai adus atâtea ajutoare, că ai făcut atâtea fapte bune pentru Ucraina, dacă la un moment dat
faci o gafă de asemenea proporții. Și asta este valabil pentru întreaga clasă politică ucraineană care a făcut această mărșăvie, dând apă la moară propagandiștilor Kremlinului. Să vă fie rușine. Noi care vă susținem, vom susține în continuare poporul ucrainean și Ucraina, dar nu pe voi și nu deciziile voastre, neghiobilor. Pentru cei care ați urmărit până la final acest material, sper să nu vă fi dezamăgit cu atitudinea mea. Eu zic că este o atitudine corectă și francă. Iar dacă apreciați ceea ce fac eu pe acest canal, nu ezitați să dați like, să dați share, să distribuiți acest material, acest videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!